În inima Ardealului, la Sibiu, natura se închide într-o capsulă a sănătății. Plantele vindecătoare sunt adunate într-un atelier creat cu grijă pentru a fabrica sănătate și protecție. Haideți cu mine să vă arăt producția de suplimente naturale Delfino. Am vizitat linia de producție a capsulelor, apoi atelierul de creme și uleiuri naturale și depozitul de plante. Într-o lume agasată de medicamente toxice, România oferă alternative 100% naturale, din plantele noastre autohtone, curate, îndrăznesc să spun miraculoase. Susțineți producătorii locali și mai ales alegeți cu grijă remediile naturale oferite de țara noastră. Chiar m-am convins. Aici se întâmplă lucruri minunate și vă sfătuiesc din tot sufletul, nu neapărat că poate nu aveți posibilitatea să vizitați fabrica, să abordați produsele astea cu toată încrederea, pentru că oamenii ăștia își fac treaba, sunt serioși și se verifică 100% calitate și încredere. Cu un sentiment de încredere plec și am să revin oricând cu drag.